ajuns și la căsuțele colorate. Și până la urmă tot aici, pe clasa mică, între cuvântul și am pus clasa mai mare. Am lăsat în centru. Da, până am luat de aici periola, care ne-a dus aici și apoi aici. Și până am mers am văzut astfel la aici, la asta, am mers pe jos, pe aici, pe marginea asta, la cam, până aici. De aici am luat autobuzul la 67 sau cât era. Și am mers până aici, după asta, până am văzut, pe aici undeva. Și până am venit pe aici, am venit pe jos, până aici, la Nordic, am muset. De aici am luat, cealaltă din față, de aici am luat 67, de aici am luat 50 ceva, 57 sau așa, și aici am luat 67. Am mers până la fața de aici. De aici am luat pe care vine pe aici, pe aici, pe aici, până am venit aici, până am venit aici. Și aici ne-am văzut să ne luăm încă o dată în el. Și am mers tot așa înapoi până pe aici. Și până am luat iarăși pe înapoi pe la mai Oldi și așa și am venit chiar până aici. Am mers la Lidl pe strada asta până pe aici. Și până am mers la metrou de aici, după undeva pe la stadion sau ceva. Și nu să nu stadion. Și am intrat pe aici în centru. De centru am luat metrou și am ajuns aici la plantul nostru. Da, am promers cu suprafață. Și astăzi, unde ziceam că mergem? Unde-i ferii? Azi la metrou înapoi, deci azi din nou metrou de aici. Da, până la centrală aici. De centrale și după aia de După aia, centrale. așa, orice, că poate merge aici la Sus, în ăsta și de aici se ia un de la care merge acolo mult. La mare. Da, Tot un sele de ăsta? da, dar e light train, adică cred că de la tramvai să nu știu. Așa arată locul de dejun. După ce am făcut retrospectiva zilei 1, am luat micul dejun. Am schimbat planul inițial conform sfaturilor primite de la recepția hotelului. Astfel, am pornit către un autobuz care urma să ne ducă la Palatul Drotnic-Olm. Poate și intra, pe aici se dă bilet. Am dat seama. Ne aflăm aici în grădina în stil baroc a Palatului Drotnic-Olm. Denumirea palatului are o semnificație aparte, în traducere numele său însemnând insula Reginei. Palatul Drotnic-Olm este inclus pe listele Patrimoniului Mondial UNESCO și folosit ca reședință actuală a familiei regale suedeze. Se află pe insula Lovona a arhipelagului Stockholm și a fost construit în secolul XVII, fiind inspirat după renumitul Palat Versailles din Franța. Este un complex mare, deschis și publicului larg, format din palatul propriu-zis, grădini în mai multe stiluri, pavilionul chinezesc, precum și teatrul curții regale, cel mai vechi sediu de teatru din lume, cu scenă și cu instalațiile tehnice originale intacte. Tot aici sunt 5 muzee care se pot vizita.
Noi am venit foarte ușor, plecând chiar de lângă hotel cu un autobuz. Între lunile aprilie și octombrie se poate ajunge și cu ferii. Pentru a vizita interiorul palatului, biletele se pot cumpăra online, turul cu barca și vizitarea Teatrului Palatului fiind incluse și în Stockholm Pass. Ne-am întoarce cu siguranță aici în lunile de vară pentru a ne bucura de poduri, iazuri, fântâni, de pajiștile înverzite și de frumusețea locurilor. După ce am ieșit din grădina în stil baroc, am mai mers puțin și am ajuns pe strada Cantoanelor. Acestea au fost construite în secolul XVIII, fiind folosite atât ca locuințe cât și ca mici fabrici. Conform intereselor regelui, aici se produceau unelte, foarfece cuțite, precum și candelabre. Regina promova producția de mătase. Aceste cantoane sunt foarte frumoase și ne amintesc de căsuțele din povești. Am ajuns la cantonul 5. Doamne, frumoase sunt! Așa mi-aș face o căsuță. Îmi plac formele, sunt wow! Hotărât să profităm un pic de cardurile astea ESL pe care le-am cumpărat și am găsit o linie care merge până la Marea Baltică. Hai să arătăm și pe hartă. Ia uite ce frumos din Stockholm. Și noi mergem aici undeva. Nu prea se vede pe reflectă lumina. Nu se vede. Iar asta este Marea Baltică. Cu multe insulite. Am ajuns și la Marea Baltică. Ia să vedem despre ce vorba aici. Îmi place foarte mult zona asta aici. Cred că e super vara să vii să stai. Uite și un lebăd, zice Iulie. Ce interesantă e chestia asta. Dacă tot am venit în Suedia, hai să facem și un traseu de trail. Ca pe o insuliță din asta.
După ce ne-am plimbat un pic pe la Marea Baltică, pentru a ne întoarce din Salzgibaden în Stockholm, am fi putut lua un tren, de asemenea inclus în pachetul SL. Ne-a părut un pic rău că nu am știut că circulă și apucasem deja să ne urcăm în autobuzul de întoarcere. Credem că ar fi fost o experiență faină călătoria cu acest tren. Asta este cea mai îngustă străduță din centrul Stockholmului. Am ajuns și la căsuțele colorate. Aici faci toată lumea poze. Am decis să vizităm Biblioteca Națională din Stockholm. Noi am vizitat-o sâmbătă, aceasta fiind deschisă în fiecare zi, exceptând duminica. Este prima bibliotecă din Suedia care a aplicat principiul rafturilor deschise, acest concept apărând pentru prima dată în Statele Unite ale Americii. Are o arhitectură deosebită, o formă cilindrică, găzduind peste 2 milioane de volume în mai multe limbi, precum și manuscrise, ziare, colecții audio-video și altele.
ajuns la un punct de belvedere, de unde se vedeau foarte frumos clădirile din centrul vechi. Ar fi fost foarte frumos să avem lumina din prima zi, de aceea recomandăm ca Stockholm să fie vizitat vara. Are foarte multe de oferit și un farmec aparte. Dar chiar și așa, noi ne-am bucurat de peisaj. Suntem în gara centrală, este sâmbătă, ziua de întoarcere, au trecut cele 3 zile pe care ne-am propus în Stockholm, mergem spre aeroport, iar de aici ne-am luat din nou tichete pentru tren. După ce am cumpărat bilete și am urcat în tren, am aflat că sunt probleme tehnice pe toate liniile de tren din Suedia de Sud și că trenul va avea întârziere. Singurii care erau agitați în tren la aflarea acestei vești erau tot români, care se întorceau acasă ca și noi. Restul erau liniștiți. Fiind restricționați de timp și de ora plecării avionului, a trebuit să găsim o altă soluție să ajungem la aeroport. Am plecat grăbiți către singura soluție găsită, stația de autobuz, împreună cu alți români aflați în tren. Ne-a impresionat că la întoarcerea acasă, în urma cererii de retur, banii de bilete ne-au fost returnați foarte rapid de compania feroviară.